Bună ziua tuturor! Suntem în direct pe pagina de Facebook a Primăriei Municipiului Constanța cu o veste foarte bună pentru toți locuitorii orașului nostru. Noile minibuze, achiziționate recent de municipalitate, au intrat de astăzi pe traseu, pe noul traseu numărul 13, care leagă sudul de nordul orașului. Un proiect foarte important pentru Primăria Constanța, pentru domnul primar Decebal Făgădău, un proiect care, cum v-am spus, leagă sudul de nordul orașului. Acum suntem la capătul de linie dinspre supermarketul de la Cumpăna, care duce până la hipermarketul de la ieșire din oraș spre localitatea Ovidiu. Aceste minibuze completează flota City Bus și intră astfel și pe străduțele mici pe care autobuzele mari nu pot intra. Este foarte important pentru constanțenii să știe că din această dimineață aceste microbuze noi, frumoase, de ultimă generație, au intrat pe traseu și invităm pe toți să călătorească cu încredere cu aceste noi minibuze. Suntem alături de directorul CityBus, domnul Bogdan Niță, care ne va spune despre ce este vorba mai exact acest traseu. Bună ziua, domnule Bună ziua. Niță! Cred că cel mai bine ar fi să urcăm și să facem traseul, să le arătăm constanțenilor și cum arată aceste microbuze, care, v-am spus, sunt noi, sunt frumoase, foarte confortabile și au dotări de ultimă generație. Să ne punem masca întâi? Exact, este obligatorie. Am urcat în minibuzele noi și pornim pe traseu. Capătul de linie este aici la hipermarketul de la ieșirea din oraș spre Cumpăna și ne îndreptăm spre hipermarketul dinspre Ovidiu. Într-adevăr, cred că e foarte important de spus că acest prim traseu, prim nou traseu, traseul numărul 13, este parte dintr-un proiect mult mai amplu. Poate vă amintiți că în urmă cu câteva luni am lansat o consultare publică cu privire la noile trasee necesare pentru municipiul Constanța și după ce am avut sprijinul Băncii Europene de Reconstrucție și Dezvoltare prin specialiștii pe care ni-a furnizat și urmare mai apoi a consultării publice, am ajuns la 7 trasee pe care le-am ajustat funcție și de solicitările constanțenilor. Asta pentru că nevoia de mobilitate urbană durabilă în municipiul Constanța este în creștere și este practic singura soluție, așa cum spunea domnul primar, este singura soluție transportul public pentru a degreva străzile de un aflux foarte mare de autoturisme, de deplasarea individuală. Ei bine, acest prim traseu din seria de 7 noi trasee, acest prim traseu deservit de noile mini-autobuze, parte de asemenea unui proiect început la sfârșitul anului trecut, în luna decembrie, atunci când domnul primar a decis să ne aloce o majorare de capital de 10 milioane de lei. Ei bine, acei 10 milioane de lei se transformă, după cum vedeți, într-o investiție foarte serioasă, foarte importantă pentru Constanța și constanțeni. Avem primele mini-autobuze care au intrat astăzi pe traseu. Așa cum frumos ați remarcat, sunt autobuze, mini-autobuze care urmează tipicul, dacă vreți, al autobuzelor Isuzu, al celor 104 autobuze Isuzu noi. Ele arată la fel, păstrează linia trasată inițial, sunt accesibilizate. E un lucru foarte important. Toate vehiculele din flota City Bus sunt accesibilizate, ele pot fi utilizate de persoane cu dizabilități și mai mult decât atât, pentru prima dată, aceste noi mini-autobuze au două sloturi, două posibilități de a transporta biciclete. Asta pentru că, așa cum spuneam, traseul numărul 13, care traversează practic axa nord-sud a orașului, poate fi util și pentru navetiști, cei care pot veni din localitățile apropiate Constanței, pot folosi
mini-autobuzul, chiar venind cu bicicleta și utilizând aceste dispozitive despre care vă vorbeam. Aveți și Wi-Fi, avem și încărcătoare pentru... Sigur, funcționează, le-am verificat foarte atent. Vehiculele sunt în acest moment pe traseu, primele dintre primele vehicule sunt pe traseu. Sunt câteva zile de calibrare a acestui traseu. Nu suntem prinși în proiect. Așteptăm în continuare propunerile constanțenilor. Poate e nevoie să modificăm o stație, să prelungim traseul sau să înființăm o stație nouă. Asta voiam să vă întreb. Sunt aceleași stații la care s-au adăugat unele noi pe străduțele pe care nu intrau autobuzele mari? Sigur că da. E o remarcă foarte bună. Destinația acestor mini-autobuze este de a transporta persoane care locuiesc pe străzi unde autobuzele mari nu au acces. Ceea ce este foarte important. Sigur că da. Și mai mult decât atât, acest traseu 13, urmând această axă nord-sud a orașului, traversează practic mai multe linii uzuale, mai multe linii cunoscute ale City Bus. Este o facilitate pentru că, pe de o parte, deși prețul biletului, sigur că da, este 1,5 lei, așa cum este pentru transportul public în Constanța, cel mai mic preț din țară, tocmai pentru a încuraja mobilitatea urbană durabilă. Ei bine, aceste autobuze pot fi utilizate în același sistem de abonamente, cu același preț al biletului pe care îl cunoașteți, de 1,5 lei. Cu aceleași facilități? Cu aceleași facilități, sigur că da. Și dacă vorbim despre facilități, e important de știu că în această perioadă așteptăm elevii să vină să-și procure abonamentele pentru transportul public dintr-o cauză guvernamentală, dacă vreți. Există o modificare în modul în care această gratuitate se aplică nu numai în Constanța, ci la nivelul întregii țări, astfel încât dacă domnul primar a decis la începutul acestui an ca elevii să primească gratuitate pentru transportul public fără a mai obține în mod direct să mai vină la chioșcul de bilete, să obțină abonamentul, ci numai în baza carnetului de elev, e bine, o hotărâre guvernamentală a decis că ei trebuie să-și procure aceste abonamente și decontarea ulterioară, care nu este fără doar și poate grija părintelui sau a elevului, trebuie să se facă prin intermediul școlii. E o întreagă agitație pe tema asta. Noi am început proiectul printr-o hotărâre de Consiliul Local și o serie de protocoale pe care le-am semnat cu unitățile de învățământ, dar credeți-mă, e foarte dificil. Chiar vorbeam cu o doamnă director ieri despre această chestiune și spunea că lucrează cu întreaga echipă, care nu este numeroasă, să poată furniza informațiile despre ele pentru ca ei să primească ușor această facilitate. Dar ce trebuie să știe elevii este că în continuare avem gratuitate pe toate mijloacele de transport în comun, inclusiv pe aceste mini-autobuze, așa cum este acesta în care ne aflăm chiar acum. Iar prețul biletului este de 1,5 lei, iar abonamentele pe toate liniile sunt valabile. Sigur că da, sunt valabile. Sigur, vom elibera în continuare abonamente fără niciun fel de discuție. Da. Urmează un nou traseu, deservit tot de aceste microbuze. Într-adevăr, proiectul înseamnă 18 mini-autobuze, ele sunt deja contractate, se află în lucru în acest moment. Fiecare traseu va fi deservit de către 8 mini-autobuze. Vom păstra în rezervă 2 mini-autobuze pentru revizii, reparații uzuale și, sigur că da, inerentele accidente, dar practic vom avea la oră de vârf 8 mini-autobuze pe fiecare dintre cele două trasee. Traseul 14 este programat să devină funcțional la sfârșitul lunii octombrie, atunci când vom avea, practic, livrate toate mini-autobuzele. Ce rută va parcurge traseul 14? Ca să știe constanțenii, pentru că sunt mulți care E foarte important de știu că abordarea noastră este, pentru aceste mini-autobuze, este de a putea intra pe străzi care nu pot fi parcurse în acest moment de autobuzele de 12 metri, de unitățile uzuale pe care le avem. Pot doar să vă spun că e important ca de fiecare dată să urmăriți site-ul CityBus, care este updatat
cu toate informațiile legate de trasee. Avem o aplicație foarte, foarte utilă, este un route planner, un planificator de rute pe care îl puteți utiliza cu ușurință, mai ales că avem Wi-Fi în toate vehiculele City Bus, Wi-Fi gratuit, avem internet gratuit în mini-autobuze. E important de știut că traseul 14 va ajunge și în zona Faleză, va intra inclusiv pe strada Unirii. Este o zonă destul de congestionată, de aceea revin la ceea ce spuneam mai devreme. Aceste trasee au fost supuse consultării publice, au fost avizate, dacă vreți, au primit avizul constanțenilor, pe de o parte. Pe de altă parte, vă spunem că noi nu suntem prinși în proiect. Funcție de solicitările constanțenilor, atât 13 cât și 14, pot fi ajustate. Dacă vor apărea probleme reale de trafic sau funcționale pe care nu am putut să le prevedem, ei bine, vom modifica, cu o consultare prealabilă, vom modifica aceste trasee. Iar acest traseu ne-a purtat din kilometru 5 pe șoseaua Mangaliei. Suntem pe Aurel Vlaicu. Vom ajunge până în zona de nord a orașului, traversând practic mai multe linii uzuale City Bus. Vorbim de 102, 101. E foarte important de știut că, deși biletul este 1,5 lei, practic el traversează mai multe zone. Acum puteți parcurge această rută fără a schimba două sau trei mijloace de transport în comun. Este un lucru foarte important pentru constanțenii să știe că aceste minibuze, care după cum vedeți sunt noi, sunt foarte frumoase, au dotări de ultimă generație, pot fi folosite. Dimineață la ora 5 au intrat aceste minibuze pe traseu, așa că vă invităm să le folosiți cu încredere, să circulați în continuare cu autobuzele City Bus, iar noi pe pagina de Facebook a Primăriei Municipiului Constanța vă vom ține la curent cu absolut tot ce se întâmplă nou în Municipiul Constanța și la City Bus și la Primăria Municipiului Constanța. Vă urăm o zi bună, mulțumim domnule director și vă urăm succes în continuare. Mulțumesc. Vă încurajez să călătoriți cu autobuzul.